Hei, salutare toată lumea, eu sunt SSS și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. N-am mai făcut un episod de Minecraft de mult. Mi-am făcut eu singur o mapă pe Multiplayer Master, dar o să facem acum da, asta. Hai să începem. Să nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade. Da. Stați un pic. Bun, a revenit. Suntem aici, am băgat eu un bus polar, care nu mai este nervos, că am ademenit foarte greu și oameni de zăpadă. Bun, hai să intrăm în iglu. Bă, nu putem intra în iglu. Nu. Trebuie să spargem zăpada. Pa. Poate vă întrebați de ce nu se poate sparge, de ce nu se poate deschide ușa dacă ești buponeț. Avem aici mesaj. Bun. Așa, stați. Aici asta e plină. Aici e cu chestii. Aici punem zăpada. Zăpada vine pusă aici. Bun, deci o să vrem să facem mai multe chestii. Acum, în ziua asta, ce să punem la copt? Punem ceva la copt. 7 cartofi. Nu punem un gest la să se facă cu un gest. Facem de toate lemnele astea, facem bucăți de astea. Bun. Și acum ce să mai facem? Da, ne trebuie ender pearl-urile. Doar 6. Poate vă întrebați de unde am eu atâtea ender pearl-uri. Să nu credeți că mi le-am luat de pe creativ. Nu, am omorât niște endermen și mi-au dat de astea, am omorât vreo 10 endermeni. Și 2 mi-au dat 2 bile. Bun. Și doar itemele alea le-am luat. De asta, sabia, doar astea le-am luat de pe creativ și mâncarea. Că nu pot supraviețui. Da, pe acoperiș. Ce s-a întâmplat? Nu știu. A fost o ploaie cu trăznite și am luat foc casele. Deci vă vine să credeți. A trăznit pe o casă de asta. Și tot a luat foc. Aproape. Au mai rămas ceva din casa aceea. Ce este? Nimic. Hai să-l luăm. Bun. Închide-te. Și aici avem ceva. Văd ce întunecat e aici. Se pot spauna zombalăi. Prima casă care o văd eu foarte luminată este asta. Ui, foarte faină. Dar n-are ușă. Ar putea să alunece, să teni.
Glumeam. Sătenii nu pot aluneca. Dacă nu știați de ce nu se poate închide o ușă dacă stai poponeț, pentru că nu se poate, fiindcă tarantulă! Nu vă mai pot explica. Îmi stricați vremea voi, tarantule. Pleacă. Aha, încoace. Hai să luăm grânele astea. Luăm cu asta. Morcovi mulți. Nu se poate deschide pentru că încercați voi acasă să stați așa poponeți și să deschideți ușa cum stă așa. E mai greu și nu lasă caracterul, așa au făcut ei jocul, ca să nu lasă caracterul să facă. Câte grâne sunt? Iteme, mâncare, neam. Mâncarea mea este doar a mea. Mâncarea mea este doar a mea. Ce să mă înțelească dacă un morcov? Unde tot vii, mă? Gata, eu plec. Eu morcovi ăștia 3, 2 am luat. Și ne cărăm. Bine. Poți aici să te prinzi. Bun. Ce naiba mi-o dat ăsta? Să nu mă vadă zombie aia. Mă apără. Apărați-mă, oameni de zăpadă! Hai mă, stivul, mă, cine-i tare mare? Cine-i tare mare, hai? Ce vorbă zic și eu, cine-i mare tare? La. Uite-mă cum se ocupă de ei, bă, cum-i bat, bă! Ne trebuie doar să ne luăm itemele în liniște. N-avem altceva de făcut. Toporul e meu. Vai, mă, Doamne! Nu, mă. Așa, hai că plecat arcașul nostru urât. Urât țigan. Arcaș țigan. $50 de morcovi am făcut, oai mamă, destul de mulți. Mulți, nu mulți. Câte? Boto și... nu am avut. Eu, cu mine nici n-au treabă. Da, bă, ce aveți cu ei? Ce aveți, mă, cu ei, mă? Zi, mă! Tu ce ai, mă, cu ei, mă? Zi, mă!
mă. Pe mine, ăștia nici nu mă bagă în seamă. Uitați. Am atâta precizie să arunc un ender pearl. Fix în casă. Asta e sare sprântă. Măruz majoritar. Se colindă, nu se cântă. Că devin colindători, măruz. Noaptea pe la cântători. Oai, mama, atât avem. 1, 2, 3, 9. 9 plus 9 e 18, n-avem 18. Unde avem morcovei? 50 cu 27, o stick. Un stick, oai, mama, mai mult de un stick. Un stick. Câte iteme avem, oameni buni. Măi, oameni buni. Bă, degeaba aici bulgăriu de zăpadă. Luați. Luați toți. Și să luăm și pe ăștia Snowbell. Să mai punem aici. Punem morcovei. Carată. Mai a rămas locuri în chest. Punem redichile, punem ață și un item mai punem asta. Punem asta pentru că nu mâncăm din amândouă chestii. Mi s-au copt. Punem astea aici. Bă, mai aveam 7 cartofi. 6. Am ceva cu numărul 7. Sabia aici. Târnăcop aici. Săculuri aici. Lopat aici. Încare aici. Snowbell. Aproape un stick avem de... Bun. Ok, fraților, atât a fost episodul de astăzi. Eu am fost Sesiu și vă pup, pa, pa.